Salutare lume și bine v-am găsit la un videoclip aici. Vreau să vă anunț că voi face niște serii cu niște jocuri, dar numai să-mi lăsați în comentarii cu ce jocuri vreți să încep eu seriile respective. Sper că v-am lămurit și doar atât am vrut să vă spun, să-mi lăsați în comentarii cu ce jocuri vreți să încep serie, că nu știu cu ce joc să încep. Da. Jocuri de groază puteți, în afară de Outlast, și altfel de jocuri cum ar fi GTA, Driver și din astea. Call of Duty, Battlefield, Medal of Honor și chestii din astea. Și Need for Speed și alte jocuri. Nu contează. Da. În afară de Watch Dogs. Sper că v-a plăcut anunțul și să îmi lăsați în comentarii cu ce jocuri vreți să încep serii. Până data viitoare vă spun la revedere. Pa, pa!